Fiule, acesta este ban de urgență, șopteam în timp ce el îmi goli contul bancar chiar sub ochii mei. Abia când mi-am dat seama că nu era decât prima dintre multe, era deja prea târziu. Întotdeauna am crezut că o mamă este pentru toată viața, dar niciodată nu mi-am imaginat că asta ar însemna să fiu jefuită ani de zile chiar de propriul meu fiu. Zâmbea în timp ce îmi spunea că se va ocupa de tot, dar singurul lucru de care se ocupa era de banii care nu îi aparțineau. Dar înainte să continui, asigură-te că ești abonat la canal și lasă-ne un comentariu să ne spui de unde ne urmărești. Ne place să știm cât de departe ajung poveștile noastre. Erau după amiază obișnuită de marți când am auzit cuvintele care mi-au schimbat viața pentru totdeauna. David, fiul meu de 37 de ani, stătea la masa din bucătărie sorbind din cafeaua pe care tocmai o turnasem. Razele soarelui pătrundeau prin fereastră, evidențind primele fire albe de păr de la tâmple, ceva ce moștenise de la mine, mama lui de 65 de ani. Mamă, spuse el cu vocea aceea calmă, controlată, pe care o folosea întotdeauna când voia ceva. M-am gândit. Începând cu următorul tău salariu, vom transfera toți banii tăi în contul meu. Eu mă voi ocupa de tot. Cana mi s-a oprit în aer. L-am privit încercând să procesez ce tocmai auzisem. Nu era o întrebare. Nu era o sugestie. Era o declarație, ca și cum deja era hotărât. Ce înseamnă te vei ocupa de tot, David? Am întrebat, încercând să-mi păstrez vocea calmă. E simplu. A zâmbit. Zâmbetul acela pe care l-avea încă de copil când voia să mă convingă de ceva. Ai 65 de ani acum. Ai muncit toată viața ta. Acum trebuie să te odihnești și să nu te mai îngrijorezi de conturi, facturi, gestionarea banilor. Eu mă voi ocupa de toate. Am coborât încet cana. 40 de ani lucrând ca asistent în spitale publice. Crescând un fiu singură după ce soțul meu ne-a părăsit când David avea doar 3 ani. 40 de ani economisind fiecare bănuț posibil. Trăind în apartamente prea mici, purtând haine până se tocau. Totul pentru ca fiul meu să aibă ceea ce eu nu am avut. O educație bună, haine frumoase, o viață fără lipsurile pe care le știam. Nu știu, fiule, întotdeauna m-am descurcat singură cu banii mei. Exact, mamă. Ai muncit mereu atât de mult. Acum e timpul să te odihnești, a insistat el, punându-și mâna peste-a mea. Lasă-mă pe mine să mă ocup de asta. E puținul pe care pot să-l fac pentru tot ce ai făcut tu pentru mine. Cuvintele lui sunau frumos, poate chiar sincere. Dar ceva în mine, o voce mică, îndepărtată, țipa un avertisment. De ce acum? De ce totul? Pensionarea mea nu era mare, dar reușisem să economisesc o sumă decentă de-a lungul anilor. Aveam casa mea, mică, dar confortabilă, și niște economii. O să mă gândesc, am răspuns în cele din urmă. Nu e mult de gândit, mamă, a spus el. Și pentru o clipă, pe fața lui a trecut un fulger de iritare înainte ca zâmbetul să revină. E pentru binele tău. Ai încredere în mine. David a plecat în acea după-amiază, lăsând în urmă un plic cu documente bancare pentru semnat, documente care îi ofereau acces nelimitat la conturile mele. Am petrecut ore întregi privind acele hârtii, cu inima grea de îndoială. Atunci am început să mă amintesc lucruri mici. Cum David, care câștiga de 4 ori pensia mea, nu aducea niciodată nimic când venea la cină în fiecare vineri cu soția lui. Cum a cerut bani împrumut în mai multe rânduri în ultimii ani, fără să-i returneze vreodată. Cum casa lui, cumpărată cu 2 ani în urmă, era mobilată scump, mobilier pe care știam că salariul lui nu l-ar fi putut acoperi singur. În acea noapte, am făcut ceva ce nu mai făcusem niciodată. Am luat toate extrasurile mele bancare din ultimele 6 luni și am început să le analizez linie cu linie. Și acolo era o retragere de $1.800 la o sucursală de cealaltă parte a orașului. Într-o zi în care eu eram la spital. O retragere pe care nu o făcusem niciodată. Inima îmi bătea nebunește pe măsură ce căutam mai departe. Altă retragere necunoscută cu 2 luni înainte. Un transfer către un cont pe care nu-l recunoșteam. Cu mâini tremurânde, am apucat portofelul. Cardul meu era acolo, ca întotdeauna. Apoi mi-am amintit.
Acum 3 luni, David ceruse să împrumute portofelul meu pentru câteva minute, cât eram la duș, spunând că trebuie să verifice o rețetă pe care o notasem. Realitatea m-a lovit ca un pumn în stomac. Fiul meu îmi fura. A doua zi dimineață, am mers la bancă imediat ce s-a deschis. Tânărul manager, nu mult mai în vârstă decât David, m-a privit cu un amestec de compasiune și jenă în timp ce îi explicam situația. Doamnă Linda, se întâmplă mai des decât vă imaginați, a spus ea încet. Frauda în familie este foarte comună, mai ales împotriva persoanelor în vârstă. Doriți să depuneți o plângere oficială? O plângere împotriva propriului meu fiu, băiatul pe care îl țineam în brațe nopți febrile, pentru care coseam costume de supereroi, pe care îl apăram cu furie de nedreptățile lumii. Nu, am răspuns, înghițind nodul din gât. Deocamdată, vreau doar să schimb toate parolele și să cer noi carduri. Am eitat. Aș vrea să verific dacă mai există conturi sau împrumuturi pe numele meu. Investigația a dezvăluit ce mă temeam cel mai mult. Un card de credit pentru care nu aplicasem niciodată, cu o datorie de $7.500. O factură de electricitate pentru o adresă care nu era a mea. Adresa casei lui David. Și partea cea mai rea, un împrumut de $15.000 pe numele meu, luat cu un an în urmă, care mi-a afectat grav istoricul de credit. Am părăsit banca simțindu-mă de parcă aș fi îmbătrânit 10 ani într-o singură dimineață. M-am plimbat fără țintă prin străzi, încercând să înțeleg cum copilul pe care îl crescusem, pe care îl iubisem mai mult decât pe mine însămi, se transformase în acest străin care își fura propria mamă. Când David a sunat în acea după-amiază, am lăsat apelul pe mesageria vocală. Mesajul lui era clar. Mamă, trec pe la tine diseară să iau documentele semnate. Am aranjat deja ca transferul să înceapă de luna viitoare. Atunci am luat decizia. Am petrecut restul zilei sunând la o firmă de mutări, la un avocat recomandat de managerul băncii și, în final, la o agenție imobiliară. A doua zi dimineață, când David a venit la mine acasă pentru cina de vineri, pe care nu o rata niciodată, fiindcă era mâncare gătită acasă gratuită, surpriza i-a venit din partea mea. Casa era complet goală. David stătea înghețat în pragul sufrageriei, fața lui o mască de necredință. Soția lui, Vanessa, se uita peste umărul lui, ochii mari de uimire. Mamă, ce s-a întâmplat? Unde e mobila? Unde e televizorul? Vocea lui tremura între îngrijorare și acuzație. Eu stăteam pe singurul scaun rămas în casă, un scaun de bucătărie plasat strategic în centrul sufrageriei goale. Zâmbeam calm, ceva ce nu mai făcusem cu adevărat de mult timp. Le-am vândut, am răspuns simplu. Le-ai vândut. Ce vrei să spui cu le-ai vândut? De ce? David a pășit în cameră, privind în jur parcă mobila ar fi fost ascunsă undeva. Aveam nevoie de bani, am explicat, păstrând vocea calmă. Dacă tu urmează să gestionezi finanțele mele, am crezut că ar fi mai bine să am puțin bani lichizi la îndemână înainte. Confuzia de pe fața lui s-a transformat rapid în furie, un fel de război necontrolat, brut, terifiant. Pentru o clipă, m-am temut de propriul fiu. Ești nebună. A țipat. Cum să ne uităm la televizor când venim la cină? Cum să ne simțim confortabil aici? Cuvintele lui m-au lovit ca un fulger. Cum să ne simțim confortabil aici? Nu cum să fii confortabil tu, mamă. Era despre confortul lor, nu al meu. Casa mea, lucrurile mele, existau doar pentru comoditatea lor. Vanessa a pășit înainte, cu toctocul ei pe podeaua de lemn acum expusă. Linda, asta e ridicol. Venim aici în fiecare vineri să ținem companie, să ne asigurăm că ești bine. Și așa ne răsplătești. Ești egoistă. Cuvântul nerostit plutea între noi. Eu, femeia care renunțase la propria viață ca David să aibă totul. Femeia care timp de 37 de ani îi pusese nevoile înaintea celor proprii. Femeia care lucrase ture duble să plătească facultatea lui. Egoistă. Cina nu e gata, am spus calm. De fapt, nu există cină astăzi. Dacă vă este foame, puteți mânca în altă parte. Tăcerea care a urmat era grea.
David mă privea ca pe un străin. Și poate că așa eram, o versiune a mea pe care nu o cunoscuse niciodată, pe care abia începeam să o descoper. Trebuie să te gândești foarte bine la ce faci, David, spuse el, în sfârșit, cu voce rece și calculată. O femeie de vârsta ta, singură, fără familie care să-i pese cu adevărat. Poate să se termine foarte rău. Eu sunt tot ce ai, mamă. Ar trebui să ții minte asta. Amenințarea era prost mascată. Dar în loc să mă sperie, mi-a confirmat ceea ce bănuiam deja. Nu mai era copilul pe care îl crescusem. Era un bărbat care își vedea propria mamă ca pe o resursă de exploatat. O comoditate, un cont bancar. Au plecat trântind ușa. Am auzit motorul mașinii pornind cu un vuiet. Și apoi, în sfârșit, singură, am scos un oftat lung pe care nici nu realizasem că îl reținusem. În acel moment de liniște absolută, într-o casă goală de mobilier dar plină de amintiri, am început să înțeleg cât de profund am fost trădată. Nu era vorba doar de bani. Era vorba de încredere, de iubire, de legătura sacră dintre mamă și fiu. Săptămâna următoare, David a încercat să mă sune de mai multe ori. Am ignorat fiecare apel. În schimb, am urmat sfatul avocatului consultat. Mai întâi am documentat totul. Fiecare retragere neautorizată, fiecare cont fraudulos, fiecare bănuț luat fără știința mea. Suma totală mi-a tăiat respirația. $32.000 în 3 ani. Pentru unii poate părea puțin, dar pentru mine reprezentant de economie atent, sacrificii zilnice, alegerea între nevoi pentru că nu puteam avea totul. Pe măsură ce adunam dovenile, retrăiam istoria noastră, a mea și a lui David. Ziua în care s-a născut, roșu și furios, ca și cum ar protesta că a venit în lume. Nopțile în care lucram ture lungi la spital, lăsându-le la vecini pentru că nu aveam altă opțiune. Sacrificiul de a refuza o a doua căsătorie pentru că pretendentul nu accepta să crească copilul altui bărbat. Ani în care am împărțit un apartament cu o singură cameră, dormind în același pat până când el a împlinit 8 ani pentru că nu ne permitea mai mult spațiu. Îmi aminteam de adidașii scumpi pe care îi ceruse în liceu, care costau jumătate din salariul meu lunar, dar pe care i-am cumpărat pentru că nu voiam să se simte inferior față de colegii lui. De universitatea privată pe care am finanțat-o cu un credit pe care l-am plătit timp de 10 ani. De cei 5 ani după absolvire, când a continuat să locuiască cu mine fără să contribuie cu un singur leu, economisindu-și bani în timp ce eu plăteam totul. Și cum i-a răsplătit toate aceste sacrificii furându-mi pe măsură ce îmbătrâneam, tratându-mă ca pe un restaurant gratuit vinerea, plănuind să preia controlul complet asupra puținului pe care reușisem să-l strâng. La o săptămână după confruntare, David a apărut fără să anunțe. Era mai calm de data aceasta, cu zâmbetul prefăcut pe care îl folosea când voia să mă manipuleze. Mamă, hai să vorbim ca adulții, a spus el, ai vândut tot mobilierul impulsiv. E clar că iei decizii greșite. Asta doar arată că ai nevoie de ajutorul meu. L-am privit. Cu adevărat, într-un mod în care nu-l mai priveam de mult timp. Am văzut vanitatea din ochii lui, hainele scumpe, ceasul de lux de la mână. Am văzut bărbatul care devenise, nu datorită sacrificiilor mele, ci în ciuda lor. David, am spus calm, știu despre retrageri. Știu despre cardul de credit. Știu despre factura la curent. Știu tot. Zâmbetul i-a dispărut instantaneu. Nu știu despre ce vorbești, a răspuns, dar vocea-i tremura ușor. Am toate documentele. Am vorbit cu un avocat. Ceea ce ai făcut este fraudă, David. E o infracțiune. S-a făcut palid. Nu ai face asta. Sunt fiul tău. Da, ești fiul meu. Și pentru că ești fiul meu, îți voi oferi o alegere pe care tu nu mi-ai oferit-o mie. Ori restitui toți banii pe care mi-ai luat cu dobândă, ori merg la poliție. Reacția lui era previzibilă. Mai întâi negare, apoi furie. În cele din urmă, când a realizat că nu voi ceda, a urmat amenințări prost mascate. O să regreți. Nimeni nu te va crede. Vor crede că ești senilă, confuză. Am zâmbit trist. Am toate extrasele, David. Am înregistrări cu convorbirile mele de la bancă.
Am dovezi documentate pentru fiecare bănuț pe care mi l-ai luat. Nu e părerea mea împotriva ta. Ești tu împotriva dovenilor. A ieșit furios, trântindu-și atât de tare încât am crezut că se va sparge. Dar de data aceasta nu m-am simțit vinovată. Nu m-am simțit speriată. M-am simțit puternică. În zilele care au urmat, David a lansat o campanie de denigrare împotriva mea. A postat pe rețelele sociale despre cum mama lui în vârstă se confunda, cum el încerca doar să ajute și cât de dureros era să vezi pe cineva drag pierzându-și capacitatea de a lua decizii. Prietenii lui și chiar câțiva vecini care îl cunoșteau din copilărie și-au arătat solidaritatea, oferindu-i sprijin în această perioadă dificilă. Nimeni nu mi-a cerut punctul meu de vedere. Atunci am decis că e timpul să încetez să mai tac, să nu mai fiu mama îndurerată care acceptă orice de dragul iubirii. Era timpul să lupt. Primul pas, depunerea unei plângeri oficiale la bancă. Al doilea, inițierea procedurilor legale pentru fraudă. Iar al treilea, cel mai greu, să fac ceea ce niciodată nu mi-aș fi imaginat, să expun public ceea ce David făcuse. În timp ce mă ocupam de procedurile legale, am transferat banii obținuți din vânzarea mobilierului într-un cont nou, la o altă bancă. Am închiriat un apartament mic într-un alt cartier, departe de David și de amintirile dureroase. Și, pentru prima dată în viața mea, am început să mă gândesc la mine. Ce vreau pentru restul vieții mele? Ce fel de viitor aș putea construi acum, la 65 de ani, practic de la zero? Răspunsul a venit dintr-o broșură din sala de așteptare a avocatului. Niciodată nu e prea târziu să o iei de la capăt. Era o reclamă pentru un program de antreprenoriat destinat seniorilor. Am privit acea hârtie colorată mult timp. Să o iei de la capăt. O expresie la care nu m-aș fi gândit niciodată că va face parte din viața mea la această vârstă. Următoarele 3 luni au fost cele mai intense și transformatoare din viața mea. În timp ce procesul legal împotriva lui David avansa încet, am decis că nu voi aștepta pasiv. Dacă începeam o nouă etapă a vieții mele, o voi face cu scop și determinare. M-am înscris în programul de antreprenoriat. În prima zi, am stat în ultimul rând al sălii, printre oameni de vârsta mea sau mai în vârstă. Oameni cu riduri de expresie care spuneau povești de vieți pline, dar care, ca și mine, erau acolo pentru că credeau că mai este ceva de trăit și creat. De ce sunteți aici? A întrebat instructorul, un bărbat de vârstă mijlocie cu un entuziasm molipsitor. Când a venit rândul meu, cuvintele au ieșit înainte să le pot filtra. Am descoperit că am crescut un hoț, nu un fiu, și acum trebuie să descoper cine sunt, pe lângă faptul că sunt mama lui. A urmat un moment de tăcere șocată, urmat de ceva neașteptat. Aplauze, priviri de înțelegere, încuvințări solidare. În acel moment, am realizat că nu eram singură. Mulți dintre cei prezenți începeau o viață de la zero după trădări, pierderi, dezamăgiri. În timpul cursurilor, am redescoperit o pasiune pe care o lăsasem adormită timp de decenii. Când eram tânără, înainte ca David să se nască, adoram să fac dulciuri de casă. Bunica mea, o femeie portugheză cu voință puternică și mâini dibace, m-a învățat rețete tradiționale pe care le-am perfecționat de-a lungul anilor. Dar când viața a devenit o luptă constantă pentru supraviețuire ca mamă singură, bucuria aceea a fost înlocuită de necesitate. Cu încurajările instructorilor și ale colegelor, am început să fac din nou dulciuri. Mai întâi doar pentru a-l împărți la curs, apoi am acceptat comenzi mici. Tartalele cu cremă, micile tartalete portugheze, trufele de ciocolată, faimoșii brigadei ros brazilieni și flamesii de cocos. Dulciurile braziliene care ieșeau din mâinile mele erau mai mult decât deserturi. Eram declarații de independență. Fiecare vânzare, oricât de mică, reprezenta ceva complet al meu, ceva ce David nu putea să-mi ia pentru că provenea din priceperea, creativitatea și munca mea. Între timp, procesul legal a scos la iveală și mai multe fațete ale trădării lui David. Avocatul a descoperit că îl folosise pe numele meu ca garant pentru un împrumut destinat renovării casei lui fără știrea mea, că făcuse cumpărături online cu carduri înregistrate pe numele meu și că abuzase sistematic de încrederea mea într-un mod pe care nici nu l-aș fi putut imagina. Dovenile erau de necontestat. În cele din urmă, avocații lui David au propus o înțelegere, să returneze cei $32.000 pe care mi luase, plus 10.000 pentru daune morale, și să recunoască public ce făcuse,
astfel încât să-mi curețe numele și istoricul de credit. Când am primit vestea, eram în bucătăria comunitară pe care o închiriasem pentru a produce dulciurile la scară mai mare. Mâinile mi erau acoperite de făină, iar aerul mirosea scorțișoară și lămâie. Simțeam un amestec de ușurare și tristețe. Ușurare, pentru că dreptatea urma să fie făcută. Tristețe, pentru că niciun ban nu putea repara legătura distrusă dintre mamă și fiu. Cu o seară înainte de semnarea acordului, am primit un telefon de la David. După săptămâni întregi în care ignorasem încercările de a mă contacta, am decis să răspund. Vocea lui suna diferit, mai jos, fără aroganța obișnuită. Mamă, putem vorbi înainte de mâine? Doar noi doi. Am eitat. O parte din mine voia să creadă că își cerea cu adevărat iertare. Că fiul pe care l-am crescut și pe care îl iubisem în ciuda tuturor greșelilor era încă acolo, undeva, în omul care mă trădase. Despre ce, David? Despre noi. Despre reconstruire. Știu că am făcut lucruri teribile, dar tu ești mama mea. Va exista întotdeauna un noi. Nu-i așa? Am închis ochii, simțind greutatea celor cuvinte. Aproape 4 decenii, noi însemna că nevoile mele veneau după ale lui, că visele mele puteau aștepta, că viața mea exista în serviciul lui. Nu, David, am răspuns în cele din urmă. Nu mai există un noi. Există doar tu, care trebuie să răspunzi pentru alegerile tale, și eu, care învăț în sfârșit să trăiesc pentru mine. A început să protesteze, să implore, să încerce să mă manipuleze, așa cum făcuse mereu. Dar ceva se schimbase în mine. Cuvintele lui nu mai aveau putere asupra inimii sau deciziilor mele. Ne vedem mâine la avocat. Noapte bună, David. Am închis telefonul și m-am întors la tartalele cu cremă. Fiecare mișcare metodică, întinderea luatului, tăierea cercurilor perfecte, pregătirea umpluturii cremoase era o afirmație. Fiecare dulcișor terminat era o dovadă palpabilă a ceea ce puteam crea cu propriile mâini. A doua zi dimineață, am semnat acordul fără să vărs o lacrimă. David evita privirea mea pe tot parcursul întâlnirii, răspunzând monosilabic când avocatul îi punea întrebări. Soția lui, Vanessa, nu s-a prezentat. Când totul s-a terminat, iar avocatul a ieșit să facă copii după documente, am rămas singure câteva minute în sala de întâlnire. Tăcerea era grea între noi. De ce ai făcut asta, David? Am întrebat, nu cu furie sau acuzație, ci dintr-o curiozitate sinceră. Se uita în jos, mângâindu-și părul perfect aranjat. Nu știu, murmura. La început, a fost doar o dată. Trebuia să plătesc avansul la casă și eram scurt la bani. Plănuiam să dau înapoi. Dar apoi a devenit ușor. Tu niciodată nu m-ai întrebat. Niciodată nu ai verificat. Cruenta simplitatea răspunsului lui m-a lovit ca o palmă. Nu m-am întrebat. Nu am verificat pentru că aveam încredere necondiționată. Pentru că era fiul meu. Și cine plătea cina de vinerea? De ce veneai dacă nici măcar nu-ți plăcea să petreci timp cu mine? S-a ridicat din umeri, un gest indiferent care mi-a spus tot ce aveam nevoie să știu. Era convenabil. Era gratuit. Era un obicei care îi folosea lui, nu mie. Când am părăsit biroul cu un cec substanțial și promisiunea că numele meu va fi curățat, nu am simțit victoria pe care o așteptam. Dar am simțit ceva la fel de puternic, libertatea. Libertatea de povara dezamăgirii, trădării, speranțelor false. În lunile următoare, mica mea afacere de dulciuri de casă a crescut dincolo de cele mai îndrăznețe vise. Am început să vând la târguri locale, apoi la cafenele din cartier. Am creat o pagină pe rețelele sociale care a câștigat rapid urmăritori, mai ales după ce un influencer local a gustat tartalele mele cu cremă și le-a declarat cele mai bune din oraș. Cu banii de la cort și cu profitul în creștere de la dulciuri, am reușit să cumpăr un apartament mic într-un cartier liniștit, aproape de mare. Nimic sofisticat, dar complet al meu. Am decorat apartamentul cu mobilă simplă, dar primitoare, culori vibrante pe care mi le dorisem mereu, dar pe care nu mi le permisesem până acum, și o bucătărie dotată cu tot ce aveam nevoie pentru noul meu meșteșug. După înțelegerea cu David,
Acesta a încercat să mă contacteze de câteva ori. Mi-a trimis cadouri de ziua mea, mesaje de Crăciun și de Anul Nou. Răspundeam cu o politețe distantă, menținând o graniță clară și impenetrabilă. Unii prieteni și membri ai familiei nu înțelegeau decizia mea de a păstra distanța. Dar e fiul tău, îi spuneau ei uimiți. Familia e pentru totdeauna. Zâmbeam și răspundeam doar, da, e fiul meu și va fi mereu, dar iubirea nu înseamnă să tolerezi abuzul. Iubirea include și respectul și stabilirea unor limite. Într-o după-amiază de duminică, în timp ce pregăteam o comandă specială pentru o nuntă, am primit o vizită neașteptată. Vanessa era la ușa mea, fără David, părea stânjenită și nepotrivită în costumul ei elegant, în mijlocul simplității apartamentului meu. Pot să intru? A întrebat ea, fără tonul arogant pe care știam. Am eitat, dar curiozitatea a învins. Am invitat-o în living și am oferit o cafea, pe care a refuzat-o. Am venit pentru că cred că ar trebui să știi, a început ea, privindu-și propriile mâini. David și cu mine ne despărțim. Vestea nu m-a surprins atât de mult pe cât ar fi trebuit. Îmi pare rău, am răspuns, pentru că mi s-a părut ceea ce trebuia să spun. Nu trebuie, a zâmbit ea trist. Am aflat că nu eram singura care fusese înșelată. Mai erau și alte femei, conturi secrete, minciuni despre serviciul lui, despre bani, despre toate. Am dat din cap în tăcere. Tiparul îmi era familiar. Am venit să știi că ai avut dreptate să pleci, a continuat ea. La vremea aceea, credeam că ești crudă, că exagerezi, dar acum înțeleg. Cumva, această recunoaștere din partea cuiva care participase la cinele de vineri, care mă numise egoistă, mi-a adus o validare de care nici nu știam că am nevoie. Îți mulțumesc că mi-ai spus, am spus sincer. Înainte să plece, Vanessa s-a oprit și s-a uitat la cutiile cu dulciuri pregătite pe teșghea. Par fericită, a observat. Da, am răspuns, conștientă de adevărul acelor cuvinte. Nu în modul în care mi imaginasem că voi fi la 65 de ani, dar sunt. După ce a plecat, m-am întors în bucătărie și am continuat să lucrez la dulciurile pentru nuntă. Fiecare mișcare era precisă. Fiecare set de prăjituri era perfect, ca viața pe care o construiesc. Nu perfect în sensul convențional, dar perfectă pentru mine. Seara, stăteam pe micuțul balcon al apartamentului, ascultând sunetul îndepărtat al valurilor și savurând o tartă cu cremă alături de o ceașcă de ceai. Privind cerul care se colora nuanțe de portocaliu și roz, cu primele stele apărând timid, mă gândeam la tânăra mamă care fusesem odată, ținând un bebeluș în brațe și visuri în inimă. Mă gândeam la anii de sacrificiu, nopțile nedormite, mesele sărite, ca David să aibă tot ce și-ar fi dorit. Și mă gândeam la femeia care eram acum, mai înțeleaptă, mai puternică și, în sfârșit, cu adevărat liberă. A trecut un an de la semnarea acordului cu David. Toamna revenise, aducând cu ea avânturi răcoroase și frunze aurii care dansau pe trotuarele orașului. Mica mea afacere de dulciuri crescuse dincolo de cele mai optimiste așteptări. Linda's Sweetesse nu mai era doar o pagină de social media sau un stand la târguri locale. Acum avea propriul spațiu, un mic magazin în centrul orașului, cu ferestre mari prin care pătrundea lumina soarelui, luminând vitrinele pline de culori și texturi tentante. În acea dimineață de luni, în timp ce pregăteam aluatul pentru o nouă serie de tartale cu cremă, a sunat soneria. Era prea devreme pentru clienți. De obicei nu deschideam până la ora 10. Mi-am șters mâinile de șorți și am mers să răspund. Spre surprinderea mea, era Marta, vecina mea din vechiul cartier, pe care nu o mai văzusem de când mă mutasem aproape un an în urmă. Linda! A exclamat ea, deschizând brațele pentru un huc. În sfârșit te-am găsit. Locul e minunat. I-am întors îmbrățișarea, sincer fericită să o revăd. Marta fusese una dintre puținele persoane care nu luase partea nimănui când situația cu David devenise publică. Intră, am invitat-o, conducând-o către mica zonă de cafea din spatele magazinului. Tocmai pregăteam cafea. Vrei o ceașcă? Și mai am câteva tartale proaspete de ieri. În timp ce mâncam și beam, Marta mi-a povestit noutățile din cartier, micile bârfe despre vecini,
despre noua patiserie deschisă în locul vechii magazine de unelte. Era ciudat cum acea lume părea în același timp familiară și îndepărtată, ca un film pe care l-ai văzut de mult și de care ți amintești doar vag. Și David? Întrebă ea în cele din urmă, vocea coborând ușor. Ai mai auzit ceva? Am dat din cap. Nu mai ținem legătura, am răspuns sincer. Am auzit de la Vanessa că și-a vândut casa după divorț, s-a mutat într-un alt oraș, a început un loc de muncă nou. În rest, nu știu nimic. Marta a dat din cap, înțelegătoare. Trebuie să fi fost greu să tai legăturile cu propriul fiu. A fost cea mai grea decizie din viața mea, am recunoscut, privind trecătorii de pe trotuar prin fereastră. Dar a fost și cea mai necesară. Uneori trebuie să scoatem oamenii toxici din viața noastră, chiar dacă sunt familie. Mai ales dacă sunt familie, pentru că daunele sunt mai mari. Par schimbată, Linda, observă Marta. Mai ușoară, mai încrezătoare. Am zâmbit, recunoscând adevărul în cuvintele ei. E pentru că am înțeles în sfârșit că merit mai mult decât resturi. Mi-am petrecut întreaga viață punându-mă pe mine pe locul 2. La început, din necesitate. Creșterea unui fiu singură nu mi-a lăsat altă opțiune. Apoi a devenit un obicei. Și în cele din urmă, o capcană. O capcană? Da. Capcana de a crede că iubirea înseamnă sacrificiu constant. Că a fi o mamă bună înseamnă să nu ai limite. Că îmbătrânirea înseamnă să accepți orice firimitură de atenție de la copiii tăi, chiar dacă vine însoțită de abuz. Marta a luat o gură de cafea, meditativă. Mulți dintre noi cad în această capcană. Și eu la fel. A fost întreruptă de soneria ușii. O tânără a intrat, privind curios în jur. Scuzați-mă, am spus, ridicându-mă. Trebuie să o ajut. Clienta era o mireasă care căuta dulciuri pentru nunta ei. În timp ce discutam despre arome și cantități, am observat-o pe Marta că mă privea zâmbind. Când am terminat cu mireasa, care a promis că va reveni cu comanda confirmată, Marta s-a apropiat. Ți-ai găsit locul în lume, a spus ea. Nu era o întrebare. L-am găsit, am confirmat. La 66 de ani, cine ar fi crezut? După ce Marta a plecat, m-am întors în bucătărie și am continuat să pregătesc dulciurile pentru zi. Fiecare mișcare era acum familiară, aproape meditativă. Pe măsură ce lucram, reflectam la călătoria ultimului an. Nu a fost ușor. Au fost nopți în care mă trezeam plângând, simțind absența lui David ca un gol în piept. Au fost momente în care aproape l-am sunat, aproape am cedat vechii nevoi de a menține pacea cu orice preț. Au fost zile în care mă întrebam dacă nu sunt prea dură, dacă ar trebui să-i mai ofer o șansă. Dar apoi mă aminteam de extragerile bancare, conturile frauduloase, de răceala calculată cu care plănuise să preia controlul complet al finanțelor mele, și hotărârea se întorcea. Prima lună după înțelegere a fost cea mai grea. Am folosit o parte din bani pentru a închiria un spațiu în bucătăria comunitară, unde produceam dulciurile de 3 ori pe săptămână. În primele săptămâni cheltuiam mai mult decât câștigam. Începeam să cred că făcusem o greșeală, că eram prea bătrână să o iau de la capăt. A fost Celest, o femeie de 80 de ani care folosea și ea bucătăria comunitară pentru conserve, care mi-a oferit perspectiva de care aveam nevoie. Linda, câți ani ai? 65. I-a tresărit și și-a ajustat ochelarii pe vârful nasului. Mai poți trăi încă 20, poate 30 de ani. O să petreci tot timpul regretând ce ai pierdut sau o să construiești ceva nou. Cuvintele ei, directe și fără înflorituri, erau exact ce aveam nevoie să aud. Săptămâna următoare am investit în ambalaje mai bune, am creat cărți de vizită și am început să-mi promovez mai activ munca. Punctul de cotitură a venit când Teresa, proprietara unei cafenele fermecătoare din centru, a încercat tartele mele cu cremă. Nu doar că a plasat o comandă pentru magazinul ei, dar m-a invitat să particip la un festival local de gastronomie. Acolo dulciurile mele au atras atenția mai multor oameni, inclusiv a influencerului local care le-a promovat către urmăritorii săi. Comenzile au început să curgă. Mai întâi câteva pe săptămână, apoi câteva pe zi. În 6 luni, am reușit să închiriez propriul spațiu,
micuțul meu magazin care acum era sanctuarul și sursa mea de trai. Soneria ușii m-a readus în prezent. Mai mulți clienți sosiseră. Dimineața se transformase în după-amiază, iar după-amiaza în început de seară înainte să-mi dau seama. Când în sfârșit am întors semnul de la deschise la închis, am simțit oboseala plăcută a unei zile productive. Am mers spre casă așa cum făceam în fiecare zi. Apartamentul meu era la doar 15 minute de mers pe jos de magazin, o distanță perfectă să-mi întind picioarele și să-mi organizez gândurile. Drumul trecea printr-o piațetă mică unde seniorii jucau domino, iar copiii se jucau sub supravegherea bonelor și bunicilor. Privind acele familii, simțeam uneori o panglică de tristețe. Mă întrebam dacă voi avea vreodată nepoți, dacă David va întemeia propria familie, dacă ne vom împăca vreodată. Dar apoi mă aminteam că viața nu urmează scenarii, că uneori poveștile pe care ni le imaginăm trebuie rescrise și că finalurile fericite nu sunt întotdeauna ca în basme. Finalul meu fericit se scrie acum, încet, zi de zi. Era în zâmbetele clienților care gustau dulciurile mele, în prieteniile pe care le legam cu furnizorii și alți comercianți locali, în libertatea de a lua propriile decizii, mari sau mici, fără să fiu influențată de așteptările sau manipulările altora. Când am ajuns acasă, am găsit un plic în cutia poștală. Nu avea expeditor, doar numele și adresa mea scrise într-o caligrafie pe care am recunoscut-o imediat, scrisul lui David. Pentru un moment, am stat în hol, privind plicul, ca și cum ar fi fost ceva viu și potențial periculos. O parte din mine voia să-l rup fără să-l citesc. Alta tângea după vești despre el, vreun semn de adevărată remușcare. Am urcat în apartament și am pus plicul pe masa din bucătărie. Am făcut ceai, am făcut baie, am mâncat ceva ușor. Tot timpul, plicul a rămas acolo, ca un vizitator tăcut așteptând atenție. În cele din urmă, m-am așezat și l-am deschis. În interior era o scrisoare scrisă de mână și o fotografie veche. Eu ținându-le pe David bebeluș în brațe, zâmbind la cameră cu acel amestec de epuizare și bucurie pe care îl știu doar mamele noi. Scrisoarea era scurtă. Mamă, nu mă aștept la iertare sau măcar la un răspuns. Voiam doar să știi că am început terapia acum 6 luni. Încerc să înțeleg de ce am făcut ce am făcut, de ce am rănit persoana care a sacrificat cel mai mult pentru mine. Terapeutul spune că am un drum lung înainte. Reconstruirea încrederii, dacă e posibilă, durează ani, nu luni. Mai întâi trebuie să devin cineva demn de încredere. Am văzut magazinul tău pe social media. Arată minunat. Am știut mereu că faci cele mai bune dulciuri din lume. Sunt mândru de tine, chiar dacă nu am dreptul să simt asta. Am citit scrisoarea de mai multe ori, încercând să găsesc vreo manipulare ascunsă, vreo agendă secretă, dar surprinzător, nu părea să existe niciuna. Nici o cerere, nici o încercare de justificare, nici o rugăminte implicită de reconciliere. Am pus scrisoarea în sertarul unde țineam documentele importante. Nu am răspuns. Nu eram pregătită. Poate că niciodată nu voi fi. Dar ceva s-a schimbat în acea noapte. Un mic nod de amărăciune pe care nici nu știam că îl purtam a început să se desfacă. Nu era iertare, nu încă. Era doar recunoașterea faptului că oamenii se pot schimba, că viitorul rămâne nescris și că viața continuă să surprindă chiar și la 66 de ani. Primăvara următoare, mica mea afacere s-a confruntat cu o dilemă minunată. Creștea prea repede. Nu mai puteam să gestionez singură toate comenzile, mai ales după ce am început să aprovizionez 3 cafenele și un magazin de delicatese. Pentru prima dată în viața mea, trebuia să angajez ajutor. Ideea mă făcea să mă simt neliniștită. Să fi șef nu făcea parte din planul meu de viață. Ca asistentă medicală, eram mereu subordonată doctorilor și supervizorilor. Ca mamă, rolul meu era să am grijă, nu să conduc. Te gândești prea mult, mi-a spus Teresa în timpul micului dejun săptămânal la cafeneaua ei. Această rutină începuse de câteva luni și devenise un reper în săptămânile noastre încărcate. Angajează pe cineva. Învață-le rețetele tale. Delegă. Rețetele mele sunt tot ce am recunoscut, amestecându-mi cafeaua absent mindet. Dar dacă persoana nu e de încredere, dacă îmi fură formulele și deschide un business concurent? Teresa a râs, scuturând din cap.
În primul rând, e puțin probabil. În al doilea rând, chiar dacă s-ar întâmpla, nimeni nu face dulciuri ca tine, Linda. E ceva special în creațiile tale care merge dincolo de rețete. Avea dreptate. Desigur că avea întotdeauna. Teresa, la 50 de ani, cu 2 decenii de experiență ca antreprenoare, devenise nu doar partener de afaceri, ci și mentor și prieten. I-am ajutat să înțeleg contractele, prețurile, gestionarea stocurilor, aspecte ale afacerii complet necunoscute mie. La câteva zile după acea conversație, am pus un mic anunț în vitrină: asistent patiserie dorit, experiența de preferat, dar nu obligatorie. Pasiunea pentru dulciuri esențială. Am intervievat 5 candidați. Toți păreau potriviți, dar ceva la Julia, o tânără de 23 de ani, absolventă recentă de școală culinară, mi-a tras atenția. Poate entuziasmul ei autentic, modul în care îi se luminau ochii când gusta dulciurile mele, sau povestea despre cum învățase să facă trufe de ciocolată cu bunica ei de la 6 ani. De ce vrei să lucrezi într-un magazin mic ca al meu? Am întrebat-o. Cu diploma ta, ai putea încerca restaurante mari, hoteluri. Tocmai pentru că e mic, a răspuns prompt. Vreau să învăț de la cineva care pune suflet în ceea ce face. În locuri mari, aș fi doar o altă persoană pe linia de producție. Am angajat-o în aceeași zi. A fost una dintre cele mai bune decizii pe care le-am luat vreodată. Julia nu a adus doar ajutor practic în magazin. A adus idei noi, energie tânără, cunoștințe tehnice care completau experiența mea intuitivă. În timp ce eu stăpâneam clasicele, tartele cu cremă, flanul de cocos, trufele de ciocolată, ea propunea fuziuni contemporane și prezentări inovatoare care atrăgeau clienți mai tineri. Parteneriatul nostru a înflorit în mod neașteptat. Eu îi dezvălui secretele rețetelor tradiționale, transmise în familie de generații, iar ea mi-a arătat cum să folosesc mai eficient social media, cum să fac fotografii care să evidențieze frumusețea dulciurilor și cum să creez conținut care să atragă urmăritorii. Linda, trebuie să facem un videoclip cu tine pregătind tartele cu cremă, a insistat ea într-o dimineață. Oamenilor le place să vadă procesul, mai ales când cineva cu experiența ta arată tehnici tradiționale. Un videoclip cu mine. Nimeni nu vrea să vadă o doamnă cu părul alb făcând dulciuri. Am protestat, jumătate râzând, jumătate serioasă. Nu înțelegi. Exact asta vor oamenii să vadă. Autenticitate, istorie, abilitate reală. S-au săturat de influencerii perfecți care abia știu să spargă un ou. Reluctant, am acceptat să fie filmată. Videoclipul, editat cu muzică lină și subtitrări explicative, a depășit 5.000 de vizualizări în 2 zile. Comentariile erau pline de admirație, întrebări despre tehnici și, surprinzător, povești personale ale oamenilor care își aminteau de bunicile și mamele lor în bucătărie. Vezi? A zâmbit Julia triumfător. Nu ești doar patiseră, ești povestitoare prin dulciuri. Ideea că dulciurile mele erau povești, că fiecare rețetă purta amintiri și tradiții, a rezonat profund în mine. Am început să includ mici carduri cu comenzile, povestind originea fiecărui dulce, cum am învățat să-l fac, ce amintiri trezea. Clienții au adorat această dimensiune în plus. Mulți reveneau nu doar pentru gust, ci pentru povești, pentru legătura cu ceva autentic într-o lume tot mai artificială. La 6 luni după angajarea Juliei, am extins afacerea. Am închiriat spațiul alăturat magazinului original și l-am transformat într-o mică cafenea, unde clienții se puteau bucura de dulciuri alături de cafea sau ceai. Am angajat încă 2 persoane, un tânăr pentru servire și o femeie pensionară care, ca și mine, și-a găsit o a doua carieră în patiserie. Rutina mea s-a schimbat. Acum, în loc să fac toate dulciurile singură, supravegheam o echipă mică. În loc să mă întreb dacă voi avea suficienți clienți, mă întrebam dacă putem servi pe toți. În loc de frica de eșec, mă confruntam cu provocarea succesului. Într-o după-amiază deosebit de aglomerată, în timp ce pregăteam o comandă mare pentru nuntă, am primit un vizitator neașteptat. Eram în bucătărie și o învățam pe nouă angajată cum să facă crema perfectă pentru tarte când Julia a venit să mă caute. Linda, un bărbat te caută. Spune că e fiul tău. Inima mi s-a oprit pentru o secundă. Trecuseră aproape 2 ani de la confruntarea cu David.
1 an și jumătate de la înțelegerea legală, 1 an de la scrisoarea lui, la care nu am răspuns niciodată. Spune-i că sunt ocupată, am răspuns automat, vechea precauție revenind. Julia a aitat. Pare nervos. A spus că are nevoie doar de 5 minute. Am tras aer adânc, încercând să decid ce să fac. O parte din mine voia să mă ascund în bucătărie, protejată de vase și angajați. Alta, partea mai puternică, știa că nu pot fugi la nesfârșit. Spune-i că îl voi întâlni în cafenea peste 5 minute. Am folosit acel timp pentru a mă compune. Mi-am spălat mâinile, am dat jos șorțul, mi-am aranjat părul acum complet alb. M-am privit pentru o clipă în micuța oglindă din baia angajaților. Fața din fața mea era unei femei mai în vârstă, da, dar și mai încrezătoare, mai senină decât persoana care eram acum 2 ani. David stătea la o masă în colț, privind nervos pe fereastră. Părea mai slab, mai îmbătrânit. Era ceva diferit la el, pe care nu puteam să-l identific imediat. Bună, David, am spus, așezându-mă în fața lui. M-a privit, iar în ochii lui am zărit surpriza. Probabil se aștepta la mama supusă de altădată, femeia care accepta orice, care nu se impunea niciodată, care trăia pentru el. Mamă, a început, vocea lui ușor tremurândă, arăți diferit. Așa este, am dat din cap. Ce vrei, David? Părea pentru o clipă derutat de sinceritatea mea. Vechiul David ar fi preluat imediat controlul conversației, ar fi dictat subtil termenii, ar fi manipulat elegant. Acest David părea nesigur. Am vrut să te văd, a răspuns în cele din urmă. Să văd cum ești, locul, e incredibil. N-am imaginat niciodată că aș fi capabil să clădesc așa ceva. S-a oprit, lăsând fraza neterminată. Nu e asta, a spus repede. E doar că păreai mereu obosită, resemnată cu viața. Acum par vie. A dat din cap, cu un zâmbet mic pe buze. Da, vie. Am stat un moment în tăcere. Julia a apărut, aducând 2 cafele și un platou cu dulciuri alese de mine. Din partea casei, a spus zâmbind, dar ochii ei întrebau în tăcere dacă sunt bine. Am dat din cap ușor. Sunt încă la terapie, a spus David după ce Julia a plecat. De 2 ani. E greu să mă confrunt cu cine sunt, ce am făcut, de ce am făcut asta. Și de ce ai făcut-o? Am întrebat eu, întrebarea care mă bântuise ani de zile. S-a uitat în cafea, ca și cum răspunsurile ar pluti pe suprafața întunecată. La început a fost doar comoditate. Tu erai acolo, disponibilă. Nu ai pus întrebări. Mai târziu, în mintea mea a devenit un fel de drept de proprietate, ca și cum tot ce avea era parțial al meu prin naștere. Onestitatea brută a acestor cuvinte m-a durut, dar aducea și o eliberare ciudată. În sfârșit, adevărul, fără scuze sau manipulări. Terapeutul spune că am trăsături narcisiste, a continuat. Că am crescut crezând că lumea, că tu existi să mă servești, că nu am dezvoltat empatia adevărată. Am dat din cap, realizând că avea sens. Explica atât de multe. Nu am venit să cer iertare, a spus surprinzător. Știu că unele lucruri nu pot fi iertate. Am venit pentru că o parte din procesul meu terapeutic este să repar unde se poate. Și am vrut să știi că încerc să mă schimb, că recunosc daunele pe care le-am cauzat. L-am privit cu alți ochi. Nu era David cel pe care știam, arogant, manipulator, mereu cu un plan ascuns. Acest om părea mai uman, imperfect și conștient de greșelile sale. Mă bucur că primești ajutor, am spus în cele din urmă. Chiar mă bucur. Mulțumesc, a răspuns el, și am văzut lacrimi formându-i-se în ochi. Nu mă așteptam la nimic de la tine, nici măcar să mă vezi, dar am vrut să spun față în față că îmi pare rău pentru tot. În acel moment, ceva s-a schimbat între noi. Nu era iertare, nu încă. Nu era reconciliere. Poate niciodată nu va fi, dar era o recunoaștere mutuală că amândoi ne schimbam, creșteam, descopeream noi căi. Dulciurile tale au fost mereu cele mai bune, a spus, gustând un flan de cocos. Îmi amintesc că le făceai duminica seara când eram mic.
Comentariul a trezit o amintire de mult uitată. David, de 6 ani, așezat pe blat, lingând lingura de lemn în timp ce eu terminam desertul. Un moment simplu de legătură maternă, înainte ca viața să complice totul. Vrei să vezi bucătăria? Am oferit impulsiv. Să vezi cum lucrăm acum? Ochii s-au luminat de surpriză și interes autentic. Mi-ar plăcea. L-am dus în spatele micuțului meu imperiu. L-am prezentat echipei, i-am arătat echipamentele noi, i-am explicat procesul de producție pe care îl dezvoltaserăm. A observat totul cu un respect pe care nu l-arătase niciodată față de munca sau priceperea mea. Ai construit ceva incredibil aici, mamă, a spus când ne-am întors în cafenea. Sunt mândru de tine. Cuvintele păreau sincere, fără condescendența pe care aș fi detectat-o înainte. Mulțumesc, am răspuns. Și apoi, din impuls, am adăugat, dacă vrei, poți să mai vii odată la o cafea, să stăm de vorbă. Nu era o invitație de a relua vechea relație. Era posibilitatea de a construi ceva nou, bazat pe respect reciproc, nu pe exploatare, pe limite sănătoase, nu pe sacrificiu unilateral. Mi-ar plăcea, a răspuns el, vocea încărcată de emoție. Când ne-am despărțit la ușa magazinului, nu au existat îmbrățișări dramatice sau promisiuni mari, doar recunoașterea tăcută că trecutul nu poate fi schimbat, dar viitorul rămâne deschis. M-am întors în bucătărie, la luatul ce aștepta să fie întins, la cremele ce trebuiau bătute, la viața pe care o construisem de la zero cu propriile mele mâini la 66 de ani. Totul e bine, Linda? A întrebat Julia, îngrijorarea citindu-se pe chipul ei tânăr. Am zâmbit, simțind o bucată de liniște pe care nu mă așteptam să o găsesc astăzi. Da, am răspuns, luând sucitorul. Totul e bine. Și era adevărat. Pentru prima dată după mult timp, eram cu adevărat bine. Nu pentru că totul era perfect sau pentru că toate răni s-au vindecat, ci pentru că în sfârșit am înțeles că viața mea, valoarea mea, fericirea mea nu au depins niciodată de aprobarea sau iubirea altcuiva, nici măcar a fiului meu. Adevărata eliberare nu a constat în a-l elimina pe David din viața mea pentru totdeauna, nici în a ierta necondiționat și a pretinde că nimic nu s-a întâmplat. A fost în capacitatea de a stabili limite sănătoase, de a cere respect, de a-mi pune binele propriu pe primul loc după decenii în care l-am pus mereu pe ultimul. În timp ce lucram aluatul pentru dulciuri, simțeam o profundă recunoștință. Recunoștință pentru trădarea care, oricât de dureroasă, m-a forțat să mă trezesc, să ies din zona de confort, din autosacrificiul matern și să pășesc într-o viață în care, în sfârșit, mi-am permis să visez, să creez, să prosper. Știi ceva, Julia, am spus, privind-o pe tânăra mea ajutătoare, cred că e timpul să ne extindem din nou. Ce-ai zice să începem cursuri de patiserie, ca să împărtășim nu doar rețetele, ci și poveștile din spatele lor? Ochii ei s-au luminat. Ar fi perfect, Linda. Oamenilor le-ar plăcea să învețe de la tine. Am zâmbit, imaginându-mi deja cum ar fi. O direcție nouă, un capitol nou, un mod nou de a lăsa urmă în lume. Nu doar ca mamă, ci ca femeie, ca creatoare, ca stăpâna propriei mele povești. În cei 3 ani care au urmat vizitei neașteptate a lui David, viața mea s-a extins în moduri pe care nu le-aș fi putut imagina la 65 de ani, când încă trăiam sub umbra maternității sacrificate și exploatării financiare. Linda's Suite nu mai era doar un magazin. A devenit o instituție în oraș. Pe lângă spațiul original și cafenea, acum aveam un mic studio în care țineam cursuri de patiserie de 2 ori pe săptămână. La început experimentale, aceste cursuri au devenit atât de populare încât s-a format o listă de așteptare de 3 luni. Cine ar fi crezut că la 69 de ani voi fi un fel de influencer? Glumeam cu Teresa la cafeaua noastră săptămânală, care între timp devenise o tradiție sfântă. Nepoata mea spune că devin virală. Teresa râs. Întotdeauna subestimezi impactul pe care l-ai asupra oamenilor, Linda. Nu doar dulciurile îi atrag. Ești tu, povestea ta, autenticitatea ta. Nepoata, cuvântul încă suna ciudat și minunat pentru mine. Sofia, o fetiță de 4 ani cu aceeași ochi căprui intensic ai lui David, intrase în viața mea acum 2 ani, când fiul meu mă sunase să-mi spună că iubita lui era însărcinată. Nu cer nimic, îmi spusese,
vocea intantă la telefon. Am doar vrut să știi dacă vrei să faci parte cumva din viața ei. Am mers să o cunosc când avea 3 luni. Îmi amintesc perfect cum am ținut acea mică făptură, privind chipul care combina trăsăturile lui David cu cele necunoscute ale mamei ei, Mariane. Mirosul de bebeluș, pielea incredibil de fină, degetele minuscule strângându-mi arătătorul. Bună, Sofia, șopteam. Sunt bunica ta. Relația noastră s-a dezvoltat lent, cu vizite ocazionale, respectând mereu limitele stabilite cu David. Niciodată nu aveam să mai permit ca cineva, nici măcar acest copil inocent, să mă definească exclusiv prin ceea ce pot oferi sau face pentru ei. Relația cu David a rămas complexă. Au fost momente de conexiune sinceră, când mă ajuta să rezolv o problemă la frigiderul magazinului sau când împărtășeam amintiri din copilăria lui la prânz. Și au fost momente de tensiune, vechile dinamici încercând să reapară, când trebuia să-i reamintesc ferm de noi termeni ai relației noastre. Nu vei avea niciodată încredere totală în mine, nu-i așa? M-a întrebat odată, după ce am refuzat cu bâlândețe oferta de a lăsa să se ocupe de contabilitatea magazinului. Încrederea odată ruptă nu se mai recuperează complet, am răspuns sincer. Dar asta nu înseamnă că nu putem construi ceva nou, diferit. A dat din cap, acceptând această nouă realitate. Relația noastră era acum ca un pod reconstruit cu grijă după un dezastru. Funcțional, dar cu cicatrici vizibile, cu limite clare privind greutatea și încărcătura pe care o putea susține. În acea dimineață de primăvară, în timp ce vorbeam cu Teresa, gândurile mi-au zburat spre viitor. La 69 de ani, mă confruntam din nou cu decizii la care nu m-aș fi așteptat vreodată. Julia vrea să devină partener, am mărturisit Teresei. A prezentat un plan detaliat, extindere la un al doilea magazin, o linie de produse ambalate pentru supermarketuri, chiar și o mică carte de rețete. Și tu ce crezi? M-a întrebat Teresa, directă ca întotdeauna. Mi-e teamă. Am recunoscut. Mi-e teamă să nu pierd controlul asupra a ceea ce am construit. Mi-e teamă că dacă renunț la orice parte, cineva ar putea încerca să mi o ia din nou. Teresa mi-a strâns mâna. Linda, ceea ce s-a întâmplat cu David a fost o trădare specifică, nu o regulă universală. Julia și-a dovedit valoarea și loialitatea de ani de zile. Știu, am oftat. Rațional, știu. Dar frica m-a făcut să las fraza neterminată. Frica e de înțeles, dar nu lăsa să limiteze potențialul la ceea ce ai creat. Acea conversație a rămas cu mine în timp ce mă întorceam la magazin, pregătindu-mă pentru un curs de patiserie. Studiul era deja plin, 12 persoane de vârste diferite, de la adolescenți la seniori, toate dornice să învețe să facă perfecte flanuri de cocos. Pe măsură ce predam, urmărind fețele concentrate, mâinile stângace încercând să-mi reproducă mișcările precise, am realizat ceva important. Ceea ce construisem nu mai era doar al meu. Era mai mare decât mine. Devenise o comunitate, o tradiție, un punct de întâlnire între generații. După curs, am chemat-o pe Julia în micuțul meu birou de la spatele magazinului. A intrat vizibil emoționată, probabil așteptând un răspuns la planul ei de parteneriat. Vreau să-ți arăt ceva, am spus, deschizând un sertar și scoțând un vechi caiet cu copertă din piele uzată și pagini îngălbenite. Ce este asta? M-a întrebat, așezându-se în fața mea. Rețetele bunicii mele, am explicat, deschizând caietul cu grijă. Erau rețete manuscrise, unele vechi de peste 100 de ani, provenind din Portugalia, care supraviețuiseră războielor, migrațiilor și sărăciei. Julia privea caietul cu reverență, conștientă de valoarea sa istorică și sentimentală. N-am arătat asta niciodată nimănui, am continuat. Nici măcar lui David. Era comoara mea, secretul meu. Dar am realizat că secretele păstrate mor odată cu noi. Tradițiile netransmise dispar. Linda, a început ea, dar am întrerupt-o cu un gest. Accept propunerea ta de parteneriat, cu câteva condiții. Detaliile le discutăm mai târziu. Dar vreau să înțelegi ceva. Nu îți încredințez doar o afacere, ci un legat. Aceste rețete, aceste povești fac parte din cine sunt eu și din cine vei deveni și tu, dacă vom continua pe acest drum împreună. Ochii ei s-au umplut de lacrimi.
Promit să onorez asta. Promit să am grijă de această moștenire, ca și cum ar fi a mea. Când a plecat, am rămas singură cu gândurile mele. Tocmai luasem o decizie care avea să schimbe cursul afacerii pe care o construisem de la zero. Renunțam la controlul absolut, învățând să am din nou încredere în cineva. Ideea mă speria încă, dar într-un mod diferit. Era frica sănătoasă care însoțește orice schimbare majoră, nu frica paralizantă născută din traume. În acea noapte, stând pe balconul apartamentului, am reflectat asupra ultimilor 4 ani. De la femeia supusă și exploatată la antreprenor respectat. De la mama care trăia doar pentru fiul ei la ființa complexă, cu propriile scopuri și visuri. De la frică la curaj, de la singurătate la comunitate. Duminica următoare, David a venit cu Sofia să petreacă după amiaza cu mine. Stabilisem această rutină lunară, nici prea frecventă să mă copăleșească, nici prea rară să nu mă recunoască. Un echilibru care funcționa pentru toți. Bunică, facem dulciuri? A întrebat Sofia imediat ce a sosit, ochii strălucind de anticipație. Desigur, iubirea mea. Astăzi vom face trufe de ciocolată. Ce zici? În timp ce le pregăteam împreună, eu la teșghea, ea pe un scaun mic ca să ajungă la înălțime. David privea de la ușa bucătăriei. Era ceva diferit în privirea lui. Nu mai era așteptarea de a primi, ci bucuria de a fi martor. Vorbește mereu despre tine, a comentat când Sofia s-a dus să-și spele mâinile. Despre dulciurile bunicii, despre poveștile ei. E persoana ei preferată. Am zâmbit, simțind căldura acelui comentariu. Și pentru mine e foarte specială. Mă bucur că ai această relație, a spus el, ezitând înainte de a continua. Una mai bună decât a noastră a fost. Franceția lui m-a surprins. Diferită, am corectat cu bâlândețe. Nu mai bună sau mai rea, doar diferită. David a dat din cap înțelegător. Știi ce mă impresionează cel mai mult la toate astea? A făcut un gest, cuprinzând bucătăria mea, magazinul, noua mea viață. Nu succesul în sine, deși e remarcabil, ci faptul că ai construit totul după 65 de ani, când cei mai mulți cred că e prea târziu să începi de la zero. Niciodată nu e prea târziu să trăiești autentic, am răspuns. Timpul pierdut e pierdut, dar timpul care rămâne e un dar. El a reflectat asupra celor spuse pentru o clipă. Terapeutul meu spune ceva similar. Să nu ne mai plângem de trecutul pe care nu-l putem schimba și să ne concentrăm pe viitorul pe care îl putem crea. Terapeutul tău pare înțelept. Am zâmbit. Sofia s-a întors, întrerupând conversația cu cereri pentru mai multă ciocolată. În timp ce o ajutam să ruleze micile bile de trufe între mâini, m-am gândit la semnificația mai profundă a ceea ce se întâmpla. 3 generații în aceeași bucătărie, o tradiție transmisă, nu doar de rețete, ci și de valori, muncă asiduă, creativitate, independență, reziliență și, de asemenea, limite sănătoase, respect reciproc, așteptări clare. Lecții pe care nu reușisem să le transmit fiului meu, dar pe care aș putea să le insăflu nepoatei mele. Săptămâna următoare, Julia și cu mine am semnat actele de parteneriat. 51% pentru mine, 49% pentru ea, o împărțire care recunoștea contribuția ei esențială, dar care îmi păstra controlul final asupra deciziilor importante. Contractul, atent verificat de avocatul meu, includea clauze de protecție pentru ambele părți și un plan de succesiune gradual. În 5 ani, dacă totul decurge bine, vei avea opțiunea să cumperi încă 20%, am explicat în timp ce semnam documentele. În cele din urmă, acest loc va fi mai mult al tău decât al meu, și e în regulă. Așa trebuie să fie. Nu o să schimb niciodată numele, a promis ea. Va rămâne întotdeauna Linda's Sweets, chiar și când tu te vei retrage pe vreo plajă. Am râs la gândul acesta. Retrasă. Nu, mulțumesc. Prefer să fac ceea ce iubesc până când nu mai pot ține o lingură. Dar cuvintele ei au sădit o idee. Nu despre pensionare după decenii de muncă pentru supraviețuire. Acum munceam pentru plăcere și scop, ci despre viitorul mai îndepărtat, despre ceea ce va rămâne după ce nu voi mai fi aici. În săptămânile următoare, am început un proiect pe care l-amânasem mult timp. Documentarea formală a tuturor rețetelor tradiționale ale familiei,
împreună cu poveștile lor. Nu doar tehnici culinare, ci amintiri, contexte, oamenii care le-au transmis. Bunica mea făcând tarte cu cremă în mica bucătărie a apartamentului din suburbie. Mama mea pregătind flanuri de cocos de vândut în cartier în vremuri grele. Eu, tânără și neexperimentată, învățând prin încercării și greșeli. Teresa m-a convins să transform acel proiect într-o carte reală. Nu e doar o carte de rețete, a insistat ea. E un memoriu, o bucată de istorie culturală, un document despre reziliența feminină. Ideea părea prea mare pentru mine, dar sămânța fusese plantată. Într-o după-amiază liniștită, în timp ce organizam fotografii vechi pentru carte, am primit un apel neașteptat. Era Amanda, managerul de la banca unde totul a început acum 4 ani, când am descoperit primele retrageri neautorizate făcute de David. Doamna Linda, a spus ea, cu ton vesel. Nu știu dacă vă amintiți de mine. Desigur că da, Amanda, am întrerupt-o cu un zâmbet. Cum aș putea uita persoana care m-a ajutat să-mi recâștig independența financiară? Ea râs. Mă bucur că am avut acest impact. De fapt, vă sun pentru o cerere puțin neobișnuită. Organizăm o serie de conferințe despre educație financiară pentru femei, în special pentru doamnele în vârstă, și mi-ar plăcea să vă împărtășiți povestea. Propunerea m-a luat complet prin surprindere. Eu. Să vorbesc, Amanda? Am spus. Sunt doar o cofetară. Ești mult mai mult decât atât, a răspuns ferm. Ești un exemplu de reziliență, curaj, reinventare. Povestea ta ar putea inspira alte femei aflate în situații similare. Abuz financiar, exploatare de către membri ai familiei, senzația că e prea târziu să o iei de la capăt. Am rămas tăcută, cuvintele ei rezonând în mintea mea. Niciodată nu mă gândisem că experiența mea personală ar putea avea valoare pentru alții, nu doar pentru mine. Nu trebuie să răspunzi acum, a continuat Amanda. Gândește-te. Ar fi doar o discuție informală cu un grup mic. Nimic intimidant. O să mă gândesc, am promis înainte să închidem. În zilele următoare, ideea de a-mi împărtăși povestea în public a rămas cu mine, crescând în atractivitate. Am vorbit despre asta cu Julia, cu Teresa, chiar și cu David, într-una dintre conversațiile noastre prudente. Ar trebui să o faci, mi-a spus David, surprinzător de susținător. Povestea ta e puternică, mamă. Și, din păcate, ceea ce s-a întâmplat între noi nu e atât de neobișnuit pe cât ar trebui să fie. Sinceritatea acelui comentariu, faptul că nu încerca să minimizeze sau să justifice acțiunile trecutului, a însemnat mai mult pentru mine decât orice scuză. Am acceptat invitația Amandei. Primul discurs urma să fie pentru un grup mic, doar 15 femei, majoritatea peste 60 de ani. M-am pregătit minuțios, am scris note, am organizat gândurile, încercând să decid cât să împărtășesc, cum să găsesc echilibrul între onestitate și expunere excesivă. În seara dinaintea conferinței, l-am sunat pe David. Nu știu exact de ce, poate căutam un fel de permisiune, o confirmare că fac ceea ce trebuie transformând istoria noastră privată în ceva public. Mâine o să vorbesc despre ce s-a întâmplat între noi, am spus direct. La un eveniment la bancă. A urmat o scurtă tăcere la celălalt capăt al firului. Înțeleg, a răspuns în cele din urmă. Ai tot dreptul. Nu voi folosi numele tău, am clarificat. Nu e despre a te expune sau a te pedepsi. E despre a ajuta alte persoane. Îți mulțumesc pentru asta, a spus el, cu recunoștință în glas. Dar chiar dacă ai folosi numele meu, ai spune doar adevărul. Uneori adevărul doare, dar asta nu-l face mai puțin necesar. Acele cuvinte au rămas cu mine a doua zi dimineață, în timp ce pășeam în mica sală de conferințe a băncii. 15 femei mă așteptau, unele curioase, altele prudente, toate cu poveștile lor nespuse scrise pe fețe. Bună ziua, am început, cu vocea tremurând de la început. Numele meu este Linda. Am 69 de ani și acum 4 ani am descoperit că fiul meu mă fura sistematic. După aceste cuvinte, totul a curgit mai ușor. Le-am spus totul. Retragerile neautorizate, cardul de credit fraudulos, tentativa de a prelua controlul complet asupra finanțelor mele.
Le-am povestit despre vânzarea mobilierului, confruntarea cu el, procesul juridic. Și le-am împărtășit despre ce a urmat, începutul afacerii cu dulciuri, redescoperirea scopului și identității mele. Pe măsură ce vorbeam, am văzut lacrimi în ochii unor femei. Alte femei dădeau din cap, recunoscând experiențe similare. Mi-am dat seama că povestea mea, oricât de personală, avea și o dimensiune universală. Multe dintre ele trecuseră printr-o formă de abuz de încredere și exploatare mascată sub grijă, poate nu de la copii, dar de la soți, frați, gineri. Dinamicile erau aceleași, înșelarea încrederii și lupta pentru a-ți recăpăta autonomia. La final, o doamnă din primul rând a ridicat mâna. Fața era marcată de decenii de viață, dar ochii străluceau cu intensitate. Cum ați găsit curajul? A întrebat ea. Cum ați depășit frica de a rămâne singură, de a vă pierde fiul pentru totdeauna? Întrebarea m-a lovit în suflet. Era exact ceea ce m-aș fi întrebat acum 4 ani, dacă aș fi stat în acel loc ascultând povestea altei femei. Curajul nu a venit dintr-o dată, am răspuns sincer. A venit în pași mici. A venit când am realizat că eram deja singură, chiar și cu fiul meu în viața mea. Că acea relație se baza pe exploatare, nu pe iubire adevărată. Am făcut o pauză, căutând cuvintele potrivite. Iar frica de a-mi pierde fiul? Am continuat. Am descoperit că ceea ce mă temeam cu adevărat că voi pierde nu a existat niciodată așa cum îmi imaginam. Fiul pe care credeam că l-am, cel care m-ar fi iubit necondiționat, care s-ar fi ocupat de mine la bătrânețe, era o iluzie pe care mi-am creat-o singură. Am luat o gură de aer înainte să continui. Paradoxal, prin a mă retrage, prin a stabili limite clare și a cere respect, am creat spațiu pentru o relație nouă, mai sănătoasă. Nu cu fiul imaginar care nu a existat niciodată, ci cu omul real care este, cu toate imperfecțiunile și potențialul său de creștere. Doamna a dat din cap încet, absorbind cuvintele mele. Alte mâini s-au ridicat, alte întrebări au venit. M-am surprins de claritatea mea, de încrederea cu care vorbeam despre subiecte care odinioară mă aduceau rușine și confuzie. La finalul sesiunii, câteva femei s-au apropiat să-mi împărtășească propriile experiențe, să mulțumească, să ceară sfaturi. Amanda privea totul cu un zâmbet satisfăcut. A fost puternic, a spus ea după ce ultima participantă a plecat. Mai puternic decât mă așteptam. Te-ar deranja să o repeți, poate pentru un grup mai mare? Am privit-o simțind un amestec de epuizare emoțională și satisfacție profundă. Da, am răspuns. Cred că aș face-o din nou. Am părăsit banca în acea după-amiază cu o înțelegere nouă asupra a ceea ce realizasem în ultimii ani. Nu era doar o afacere prosperă, independență financiară, o identitate reînnoită. Era și o voce, o poveste care putea ajunge la alte persoane, un patrimoniu care depășea rețetele și tehnicile culinare. În lunile care au urmat, am susținut mai multe conferințe la bănci, centre comunitare, asociații de pensionari, întotdeauna cu același mesaj central. Nu e niciodată prea târziu să-ți recâștigi puterea, să stabilești limite sănătoase, să o iei de la capăt. Cartea pe care o începusem ca simplă documentare a rețetelor familiei a evoluat într-un proiect mai amplu, un amestec de memorii, rețete și reflecții despre maternitate, îmbătrânire și descoperirea de sine în viața târzie. Lecții dulci, rețete pentru a o lua de la capăt. A fost publicată de ziua mea de 70 de ani, un cadou pe care mi l-am oferit singură. În ziua lansării, o mică librărie locală a găzduit evenimentul. Nu mă așteptam la prea mult. Poate câțiva clienți fideli, câțiva prieteni, Julia și echipa. Dar am rămas uimită să găsesc librăria complet plină, oamenii stând chiar și pe trotuar. În mulțime, am văzut fețe familiare și necunoscute. Teresa, desigur, alături de alți comercianți locali deveniți prieteni. Julia și angajații magazinului, toți purtând tricouri cu logo-ul Linda's Sweets. Femei care au participat la conferințele mele, unele aducând prietene sau rude. Și acolo, în spate, aproape ascuns, era David. Lângă el, Mariane ținea mâna Sofiei. Fiul meu nu confirmase că va veni, iar apariția lui neașteptată m-a mișcat mai mult decât aș fi vrut să recunosc. Când a venit rândul meu să vorbesc, m-am uitat în sala plină de oameni care, într-un fel sau altul,
deveniseră parte din povestea mea. Oameni care m-au ajutat să mă reconstruiesc, care au fost martori la transformarea mea, care au crezut în mine atunci când eu îmi puneam singură la îndoială valoarea. La 65 de ani, am început. Am crezut că viața mea se terminase aproape, că singurul rol care îmi rămăsese era să fiu o mamă din ce în ce mai invizibilă, o femeie în vârstă din ce în ce mai dispensabilă. M-am înșelat. Am trecut degetele peste coperta cărții, simțind textura ei sub pielea mea încrețită. Mâini care acum spuneau povești despre muncă, creație, iubire și durere. Această carte nu este doar despre dulciuri, deși sunt delicioase, am continuat, stârnind zâmbete în audiență. Este despre transformarea amarului în dulceață, despre a-ți recupera ingredientele vieții care ți-au fost luate și a crea ceva nou, ceva complet al tău. Privirea mea s-a întâlnit pentru o clipă cu cea a lui David. Nu era nicio acuzație în ochii mei, nici vină ai lui, doar recunoașterea reciprocă a unui drum parcurs împreună, chiar dacă am mers mult timp pe părți opuse ale căii. Uneori, cele mai importante lecții vin târziu în viață, am continuat. Și uneori, cele mai mari trădări pot aduce cele mai profunde eliberări. Nu sunt recunoscătoare pentru durere, dar sunt recunoscătoare pentru creșterea care a urmat după ea. Sofia a dat din cap cu entuziasm, de la sfârșitul sălii, complet inconștientă de contextul mai profund al cuvintelor mele, fericită doar că își vedea bunica celebrată. Am zâmbit, încuvințând. Această carte este un patrimoniu, am încheiat. Nu doar pentru nepoata mea sau pentru generațiile viitoare ale familiei, ci pentru oricine crede că e prea târziu să se schimbe, să crească, să înflorească. Nu e niciodată prea târziu să descoperi cine ești cu adevărat, dincolo de rolurile pe care le-ai jucat pentru alții. Când am terminat de vorbit, sala a izbucnit în aplauze. Oamenii s-au așezat la rând ca să le autografez cărțile. Fiecare avea un cuvânt bâlând, o poveste personală de împărtășit, o conexiune de stabilit. David a așteptat până ce rândul s-a subțiat pentru a se apropia de Sofia, care sărea lângă el. A fost minunat, mamă, a spus simplu. Sunt mândru de tine. Chiar sunt. Cuvintele puteau suna ca vechile manipulări, dar nu a fost așa. Erau sinceritate în vocea lui, pe care nu o poți falsifica. Mulțumesc că ai venit, am răspuns. Înseamnă mult pentru mine. Sofia s-a urcat în poala mea, cerând propria carte autografiată. Aceasta este specială, i-am spus, scriindu-i o dedicație personală, pentru când vei fi mai mare și vei vrea să-ți cunoști mai bine bunica. Mai târziu, în acea noapte, după ce toată lumea plecase, am rămas în librărie, ajutând proprietarul să aranjeze scaunele. El comenta despre succesul evenimentului, despre cât de rar vedea oameni atât de implicați emoțional la lansarea unei cărți. Ai atins ceva adânc în oameni, a observat el, ceva dincolo de mâncare sau povești de familie. Am încuvințat, înțelegând ce voia să spună. Am atins universalitatea luptei umane pentru demnitate, pentru respect, pentru autodeterminare, posibilitatea de a o lua de la capăt, indiferent de vârstă sau circumstanțe. În timp ce mă întorceam acasă sub cerul înstelat al orașului care devenise cu adevărat al meu, am reflectat asupra călătoriei ultimilor ani. De la femeia care se lăsa exploatată la femeia care inspira acum pe alții să se libereze. De la mama care trăia doar prin fiul ei la ființa umană complexă, multifaceted, care devenisem. La 70 de ani, viața mea nu se sfârșea. Așa cum mă temeam odinioară, înfloream moduri pe care nu mi le imaginam posibile. Drumul nu fusese ușor. Durerea trădării, lupta de a reconstrui relațiile complicate rămase, mereu negociate. Nimic din toate acestea nu putea fi romanticizat sau simplificat. Dar exista frumusețe în acea complexitate. Există înțelepciune în cicatrice. Există dulceață chiar și în cele mai amare lecții. Ajungând acasă, mi-am pus copia personală a cărții pe raft, lângă pat. Alături, o fotografie recentă. Eu, Sofia și David în bucătăria magazinului, toți cu șorțuri și cu fețe zâmbitoare acoperite de ciocolată. O amintire nouă se construia. Un capitol nou era scris. Nu era un final perfect de bază. Era ceva mai real, mai valoros, un început continuu, o reinventare constantă, un patrimoniu nu doar al dulciurilor, ci al demnității,
curajului și al hotărârii neclintite de a trăi pe propriile mele condiții, până în ultimul moment.